Este tot zgomot de tractoare. E invadată de turiști și de oameni. Exact ca și cu pornografia. Deci, dacă te uiți, încurajezi industria respectivă. Se ridica în 2 picioare în fiecare zi la show. Să danseze, da. Să Și danseze, uite săraca. și uite săraca, ce bolnavi are. Are miros de șoareci. Credeți că suntem moște pești. Ne cerem scuze pentru asta. Nu o să mai facem, motiv pentru care... În blogul anterior v-am arătat cum am ajuns cică la Isla Iubirii în Thailanda, resortul paradisiac unde am stat și superbele insule Similan. Dar aventura continuă astăzi, pentru că ne mutăm în inima Phuketului, unde o să vedeți cum era să ajungem la închisoare, povestea tristă a elefanților din Thailanda, dar și cum ne-am întâlnit cu toată planeta la cele mai populare insule din Thailanda. Și în asta transferul ăsta, care durează cam 2 ore, o oră jumate, 2 ore în funcție de trafic, ne costă 2000 de bați, adică 280 de lei. pic scumpe transferurile, dar așa sunt, cred, distanțe mari. Și ce să faci altceva cu ai cu ce să te pici? Da, și decât să-ți iei chestii shady, asta e luat, vă pun aici prin ce site am luat noi, recomandat de prietena lui Brighi. Deci e prima dată când eu văd fenomenul ăsta, super senin peste tot și în sus de tot este un cube. Deci hotelul ăsta, nu știu cum l-am găsit, dar e superb. Dar eu l-am găsit și pe ăsta. E undeva în Old Town, în mijlocul Phuketului. Și hai să vedeți ce cameră ne-am luat la Arco Hotel, în mijlocul Phuketului. Avem o cameră simplă, pentru că nu prea o să stăm la hotel, sau cel puțin așa plănuim, dar hotelul e foarte frumos, ne place la nebunie, este exact culorile cu care v-am obișnuit cumva. Bun, intrăm înăuntru. Avem chiar aici în stânga o baie superbă, după cum se vede. Deci, hotelul ăsta din nou, cu hotelul ăsta din nou am dat lovitura. Foarte frumos, baia, culorile, nici nu știu ce să vă mai zic, că sunt numai cuvinte de superlativ. Există aici un duș care are vedere către cameră, deci foarte prietenos cu cuplurile, să zic. O zonă de depozitare aici cu o oglindă, un frigider, seif aici, wow, deci adorăm LED-urile astea puse la spațiile de depozitare, avem și noi acasă. După aceea, asta este camera noastră cu un pat king, foarte frumos și patul king, pare salteaua foarte înaltă, Brighi nu se simte bine după drum, asta este, își revine ea foarte repede de obicei. Avem și un fel de balcon aici, cu vedere către zona de oraș, care e urățică, să zic așa, e Phuketul vechi. Și cam asta e. TV-ul ăsta mare aici, aer condiționat sus. Asta e camera. Și restaurantul la care vrem noi să mâncăm, am văzut că se numește 100.009. Brighi nu e bun deloc. Arahidele alea ciudate rău și am supărat-o. Că am comandat niște orez cu altceva, ca să ciugulească și ea ceva. Dar Nu era bun, Jesus, Da, nu era și, bun. și am comandat orez cu ou și lemon și tofu. Dar și ăsta are un gust ciudățel față de ce suntem noi obișnuiți. Adică Dar e nu far. ce suntem noi obișnuiți în România, ce am mâncat aici, în Thailanda. Și da, ce am mâncat în alte locuri în Thailanda, exact. Nu-i bun, nu-i bun. Și review-uri bune. Foarte bune, Vedeți? da, are 4,5 din- la sigur, da? Din câteva mii de review-uri. Legat de masă, unde nu ne-a plăcut, la 1.009.000 ne-a costat 500 de baht. Deci, cât? 70 de lei? Exagerat de feluri de puțin. mâncare. Da, deci gen 3 feluri de mâncare. Ce? 4 cu aperitiv, 5, plus băuturi, plus apă. Foarte multe chestii, doar că nu a fost bun. Exagerat de ieftin. Și ne-am făcut un booking la masaj. Vă zicem și la cum o să fie, dacă o să fie șmecher. Exagerat de ieftin și ăla. Da.
Deci zona asta de Old Town, cel puțin strada asta cu magazine, e superbă. Deci toate clădirile au formatul ăsta pe care îl vedeți. Geamurile alea așa rotunjoare sus. E frumos. Păi nici nu mă mir. Uite, aici e un cuplu care a venit și își face pozele, cred că de nuntă sau... Nu zici cineva că zona asta e foarte liniștită și frumoasă și curată. Dezamăgiți de ce am găsit pe Thai, am venit la italian în seara asta. Știu că se vede acolo, dar se numește Marni Pizza. E undeva foarte aproape aici de hotelul nostru, are review-uri foarte bune. Deci putem să fim descalificați ca și content traveler, nu de altceva, dar noi mergem în țări cu bucătării nebune de bune și noi mâncăm italien. Ideea e următoarea, am dat un bar în seara asta cu tailandez și am zis, decât să mai dăm un bar, mergem la sigur și am luat la italian, că italian ne place oricum, cui nu-i place și mai băgăm o chestie la tailandez mâine. Hermana. No, gata. Hai că am mâncat acolo unde v-am arătat la restaurantul italian. Seara asta ne-a costat mult mai mult față de orice seară. Ne-a costat 190 de lei. O pizza, o porție de pastă și Sigur, nu-i două băuturi. Nu, sigur nu e restaurant de-al lor, e european. Da, nu are nicio legătură cu Thailanda. Nici ca prețuri, nici cum arată, nici meniu. Dar e foarte bun. Foarte delicios, top. Exact ca în Italia, am mâncat aici seara asta. Cam atâta pe seara asta. Bună dimineața! Ca astăzi noi să facem și chestiile Mega turistice. foarte turistice, vede să vedem Pipi Maya și toate insulele astea celebre. Am luat turul de pe Booking, de la Crystal Sea Marine. da, Varen Crystal Sea Marine sau Petwas. Ne-a preluat de la hotel, ne-a dus Aveau aici. review-uri bune, de asta am luat. Da. Vedem cum o fi. Și am ajuns la Bile Lagoon. Deci e mega extra turistic și știam asta, nu ne Dar e plângem. foarte frumos. Dar e foarte frumos, într-adevăr. Și pe lângă turul ăsta pe care l-am plătit, se poate face extra când ajungi aici la acest lagun. Poți să-ți închiriezi o tură cu longboat-ul ăsta. Pe noi ne duce cu bărcuța asta mică de lemn, care, Doamne ferește, cum sună. Deci că e tractor. Dar e superb de aici în jur, deci. Influențăreala asta, două naibii, frate. Toată lumea aici vrea să facă, să reproducă poze de influență. Adică numai uitați-vă la gadgetile astea pe care le vedeți aici, sau uite, la tipa aia care e acolo. Deci nu are nicio treabă, adică nu poți să fake-uiești chiar așa. Fă-ți o poză, spune că îi aglomerație. Hai, chitui. Hai, m-am lovit de stincă. Eu cu genunchiul meu bulit. Ce îmi lipsea. Așa că mă răvesc prostii în vlog, așa? No, bine. Deci, ca asta e situația pe aici, super multă lume. Nu știu, eu personal până acum nu recomand deloc.
Vedem la finalul zilei. Deci să vedeți, câteva minți, da? Chiar m-am tăiat. Mai bine stai ca brighi pe barcă și nu pățești nimica. Gata. Nu știu ce interesant. Da, nu e deloc interesant aici. Am coborât numai ca să mă răcoresc, sincer, să fac o baie. Dar altfel locul ăsta, până acum nu-mi place absolut deloc. Ce-i long tail boat pe Instagram și ce-i în realitate. Păi sincer. Pe Instagram atâta se vede partea aia. Cu flori, cu... E numai partea aia înflorează acolo. Că în rest, doamne, și 3 ferestre. Arată ca o cocină. Și sună, doamne, așa sună aici peste tot, e zgomot de tractoare. Astea sunt efectiv motoare din alea de cositoare. De drujbă, sincer. No, hai! E bine, noi suntem niște pești. Dar ce treaba au peștii cu tine? Doamne, Dumnezeu, este apa din vană. Fără să exagerez, că nu stă de să te obișnuiești cu ea. Sar și e bună. Hai că nu-i multă lume. Numai tot pământul e aici. Ioi, deci asta e Maya Bay-ul. Și după cum se vede, e doamne și 3 ferestre. Toată planeta e aici. Locul ăsta unde s-a filmat filmul The Beach, pe care noi nu l-am văzut și cred că nici nu o să-l vedem. E film din 2000, sigur nu mai e. Exact, adică Brighi avea un an. Nici avea... De unde? Eu aveam cât? 7 ani? 6 ani. Dacă eu aveam nimeni. Așa, da. Jesus. Ne lăsăm aici undeva șlapii? Ișten de la Colomba. Doamne. E superbă culoarea, n-ai ce zice, da? Suntem în Maya Bay, o zonă, nu știu dacă am văzut loc mai frumos decât atât. Deci e paradis. Doar că e invadată de turiști și de oameni și asta știrbește un pic din frumusețea locului. Pentru că e foarte greu să ajungi aici, o grămadă de lume, haos. Dar e perfect. Culoarea pe aici, cum se vede, nisipul, super, super. Părerea mea e că merită făcută, pentru că și dacă mergi în Paris, la Tour Eiffel e super aglomerat, da? Dar tot te duci să-l vezi, pentru că e oarecum emblematic pentru zona asta. Și zona asta mi se pare emblematică pentru Thailanda și atunci o faci. Dar să vă așteptați să fie foarte aglomerat. Automat, eu sunt turist și altul turist, toată lumea vrea să vadă minunăția asta. E normal să fie foarte multă lume, dar nu-i cam pozele alea de pe Instagram, o să vă atașăm aici. Pare în poze că nu-i nimeni, pentru că n-are nimeni voie să intre în apă. Și atunci are totul clean și frumos. O uitat acum domnii din spate până la genunchi. Curând, imediat să-i fluieră. Da? Și exact cum Brighi preconiza, mâncarea dezastru, bineînțeles. Eu mi-am luat niște pui, orez, ceva salată, dar cam atâta. Foarte slăbuță mâncarea și aici și în celălalt tur. Asta este, măcar să știți. Deci, pe scurt, astăzi am ales să facem turul ăla tradițional, popular, Phi Phi Island, Maya Beach, Monkey Beach, Coco Maya Beach, Bay. Maya Bay, toate chestiile alea, zona aia de insulițe. Părerea mea e că dintre toate chestiile alea numai Maya Bay e fain. Dar și ăla
mult prea aglomerat, dar de frumos, mi se pare că numai ăla e frumos. Acum, ideea e că noi când am stat în Kaolack, am fost în turul de Sea Millen Island și ăla mi-a plăcut foarte mult și acum comparăm cu ăla și atunci... Deci ăsta ăla e undeva pe la 10, nu chiar 10, poate că un 9, că v-am zis, mâncarea nu ne-a plăcut neapărat acolo și ăsta 7. 6, 7 pe acolo. Adică personal nu ne-a plăcut. E Mie mi-a plăcut la Maya Bay. Maya Bay E superbă, da, nu? Adică să nu înțelegeți, nu avem o problemă neapărat cu plajele în sine, unde am fost, că superbe, dar mult prea turistice și mult prea populate și o să ziceți, păi da, normal că sunteți voi turiști, dar nu e asta o problemă, pentru că uitați-vă, de exemplu, sunt dar sunt anumite locații, de exemplu, Tenerife face treaba asta, în care ei au un anumit număr de vizitatori pe care îl permit în anumite zone și trebuie să faci rezervare cu 2, 3, o lună Dacă de faci zile rezervare, înainte. te duci, dacă nu. Exact. Așa aici ar trebui. Băi, avem plajă, avem chestiile astea? 100 de oameni pe zi. Sau 500. Nu neapărat, dar și dacă pui 5.000. Noi am fost acum de ordinul zecilor de mii acolo. Pui o limită, o anumită limită de bun simț în care să te simți și tu confortabil și să fie și profitabil pentru turism și că ar fi un pic mult mai ok, cred că zona asta. Și ce să mai vorbim de snorkeling? Snorkelingul efectiv a fost 20-30 de minute făcut acolo undeva lângă Phi Island, lângă un colț de stâncă undeva. Era super văluros. Și credeți-mă, m-am uitat, nu aveai prea multe ce să vezi înăuntru, dincolo la Sea Millen Island a fost foarte șmecher și eu am rămas cu ăla, mă bucur că am făcut pe ăla, că altfel îmi făceam o impresie greșită despre zona asta de insule. Cât ne-a costat? Ne-a costat 53 de euro de persoană, odată biletele luate prin Booking, deci vreo 53 de euro de persoană luat prin Booking. Ulterior trebuie să mai plătim 400 de baht de persoană, adică vreo 50 de lei. Da, cam 50 de lei. O mai trebuie să plătim pentru Intrare în Parcul Național. Asta e un parc național, Phi Island și tot. Rezervați. În seara asta mergem să mâncăm la Day and Night Phuket din Old Town. Brighi l-a găsit, i-a plăcut cum arată. Hai să vedem dacă îi fail sau nu. Deci unde ne-a dus Brighi? Hai să vedem dacă este loc. Hai să vedem dacă sunt locuri. No, deci ne durut mâinile, efectiv cred că dura vreo 10 minute să explicăm ce ne dorim. Acum să vedem ce ne aducem și dacă e bun. De altceva, da, cât aici în cap, domnișoara, dar e mortal asta. Cred că cel mai bun pad thai pe care l-am mâncat vreodată. E un pad thai cu vită. Fried rice cu vită. Dai? Din altă ligă. Ne-a venit sticky rice-ul, că asta aici e la mamului acasă și ne-am comandat și un cheesecake japonez acolo la Brighi. Hai să le încercăm. Mamă, iar e ziua cuiva. E a doua zi de naștere în 15 minute. Ca la Uncle Fluffy. Masa din seara asta ne-a costat 350 de lei, dar Mult mai mult decât media... costă o masă aici în Thailanda. Dar Mult mai țineți cont că e un restaurant premiat Michelin. Și anul trecut și anul Știți ăsta. voi, cauciucurile alea, glumesc. Și... Michelin. Da, dar gustul e fantastic. Noi nu am mâncat încă atât de bun în Thailanda.
Asta e una din plajele din zona Patong Beach. Aici e mult celebra stațiune, dar din punctul nostru de vedere... Da, adică e așa comercial, nu e stilul nostru, e... Meh, ce să zicem? Lume multă, șezlonguri... Da, am luat aici două șezlonguri cu umbrelă și ne-a costat 28 de lei pe toată ziua. Dai seama cât de scump. Cam asta e dita mai plaja din zona asta. Foarte multă lume, foarte cald, murim aici de cald, oriunde ai sta, chiar și la umbră. No, eu prost, am mințit, nu-i Patong Beach asta, este Caron Beach. Au văzut Brighi dreptate. Mergem acum și la Patong Beach. Hai să ne echipăm și să mergem acolo cu scuterul. By the way, mi-am luat un scooter și era chiar acolo lângă cazarea noastră. Ne costă închirierea 28 de lei pe zi. Deci mi-e rușine de ce prețuri au pe ăștia. Trebuie să lași un depozit de 100 de euro sau pașaportul. Am zis că să nu lăsăm pașaportul. Hai că am ajuns și în celebra stațiune Patong Beach sau la plaja aceasta. Ne-am parcat pe aici pe undeva motoscârța, care chiar trage bine. By the way, e o Honda de 125 și cu ocazia asta ne și cerem scuze pentru că cumva facem un lucru la care ne expunem ilegal, pe care nu-l recomandăm, și anume să închiriați mașină fără... Thank you. No. Să închiriați mașină fără permis internațional. Avem permis, dar nu internațional, și cumva am înțeles că dacă ești prins, vei plăti o amendă de 500 de bați sau poate și mai mult, sau poți ajunge și la închisoare o lună. Doamne ferește. Și țigăneală toată ziua, pare rău. Nu are nicio treabă cu ceea ce am experimentat în Caolac, cel puțin. Toată lumea cu asta e obișnuită. Da. Ideea că când am plecat de acasă, am plecat cu prejudecata celorlalți care ne ziceau că Thailanda e destrăbălare. Destrăbălare pentru bărbați, gagici. Nu are nicio legătură cu asta. Există strada aceea din Patong, celebra stradă Bangla Road, exact, așa se numește, care într-adevăr este destrăbălare la nivel de... Jenant. Da, dar eu cred că turismul a făcut-o să fie atât de jenantă, tocmai pentru că o încercat cineva odată și ulterior tot s-o perpetuat, dar în rest, cel puțin unde am fost noi, unde am stat noi nu am avut parte de așa ceva și mi se pare aiurea să pui etichetă asupra unei țări doar pentru că există o stradă de 200 de metri cu niște localuri de genul. Da, asta e. Am rușine să vizităm, adică am fost în zona aceea, dar am fost pe timp de zi. Eu aș fi vrut. Eu eram așa curioasă de ce e acolo și aș fi vrut să mă duc și pe timp de noapte. Noi stăteam destul de departe de zona aia și ne-am uitat la niște înregistrări, niște filmări pe YouTube și am zis ok, mai bine nu mergem, că nu... Adică de curiozitate nu avea rost să mergem până acolo și numai efectiv, adică cu siguranță nu rezonăm cu ceea ce se întâmplă acolo și nu încurajăm să mergeți acolo pentru că, cum am zis, 200 de metri de destrăbălare care cumva mi se pare că pune o etichetă proastă Thailandei. Și e trist, că și dacă vă uitați un pic pe YouTube ce se întâmplă acolo, nu știu, fetele alea de acolo, Doamne, au o față atât de tristă. Vă dați seama că ele fac asta din considerente financiare. Deci asta păreau super triste și, Doamne, cred că în mintea lor se rugau la Dumnezeu să nu le aleagă nimeni în seara asta respectivă. Pentru că nu cred că cuiva îi face plăcere să stea dezbrăcat pe o stradă și să vină bărbații să saliveze și să zică ok, pe tine te vreau pentru seara asta și plătesc atâta. E jenant și e umilitor. Da, și cred că exact ca și cu pornografia. Deci, dacă te uiți, încurajezi industria respectivă și mai multe fete urmează să fie exploatate. Așa e și aici. Dacă vă duceți acolo, încurajați treaba asta, așa că nu vă duceți. E simplă treaba. Situațiile de criză cer măsuri de criză. Și, bineînțeles, pentru că suntem în Thailanda și am mai fost să facem masaj, mai mergem la o tură, am găsit un spa foarte frumos. Cum se numește? Pumontra. Pumontra se numește.
4,1, arată super fain și am găsit acolo la ei o promoție, ne face 2 ore de masaj cu 888 de bați, adică vreo 900 de bați, aia înseamnă vreo 120 de lei, dar 2 ore, la fiecare câte 2 ore. Deci o să ne răsfățăm pentru următoarele 2 ore, revenim cu feedback. Two hours later. De morți. După 2 ore, chiar a durat 2 ore masajul ăsta, dar a fost divin. Cred că e cel mai mult masaj pe care l-am făcut vreodată. Și v-am zis, ne-a costat 250 de lei pentru amândoi 2 ore. Top totul. Uite ceva ce se găsește doar aici, banana prăjită. Hi, can we have one? E foarte bună. Bune. Deci cu o prăjitură. Da. Sau ceva, un pancake. Ce bun, foarte bun. Toată lumea respectă niște reguli de igienă, de vestimentație, de... Uite, toți care gătesc sunt cu mască. Cu mănuși. Știi că și masioarele noastre erau cu mască? Am văzut. La final am văzut. Da, deci am venit astăzi la Bukit Elephant Park. Să știți că după experiența din Bali cu elefanții am primit mai multe comentarii și ne-am informat și noi despre faptul cum sunt tratați elefanții și am ajuns la concluzia că sunt mistreated, adică cumva nu au grijă de ei și sunt chinuiți, așa că am decis să avem grijă când mai facem experiențe de genul cu animale, să mai fie chinuite. Așa că am venit astăzi la un sanctuar de elefanți cu review-uri foarte bune din Phuket. Cum am zis, se numește Bukit Elephant Park. Am fost preluați de la hotel, o să facem aici un tour, o să ne uităm la elefanți, nu ne urcăm pe ei, nu ne urcăm pe ei să facem baie cu ei. Experiența asta pentru 2 ore și transfer, dus întors, ne-a costat, am zis, 90 de euro. 90 de euro, deci 45 de euro, da, așa chestii turistice pe aici. Vă așteptați să veniți aici și să fie un loc în care să vă îmbrățișeze elefantul sau să vă pune ceva pe cap, să facă tricuri. Ăștia sunt elefanți rescued, care într-adevăr au fost cândva subjugați, să zic așa, iar acum i-au salvat și momentan sunt liberi pe aici, dar sunt periculoși, în special ea. E cea mai bătrână de aici, nu mai vede, are 77 de ani, e ce ne-a zis, și periculoasă. Deci încercăm să nu ne apropiem de ei prea mult. Deci eu zis că au 7 elefanți aici numai. Da. Nu. Care-s gagici toate. Toate fetițe. Nu țin băieți aici că se bat. Destul de puțin, sincer, mă așteptam să salveze mai mulți, că spațiu mi se pare că au. Dar într-adevăr, Sunt foarte multe sanctuare în Thailanda, așa da, că... sunt multe, da, și mănâncă 300 de kg de mâncare pe zi fiecare. Numai mâncarea la 7 elefanți sunt 2 tone. Puh, Vai, cum ne arată cum stau în apă. niciunul nu e în apă. Acum îl bagă, sigur. Mi-a zis cât costă ca să-i salveze. Costă undeva la 30.000 de euro ca să salveze un elefant bătrân și 60.000 sau 90.000 de euro să salveze un pui. Jesus, ce sume!
uitați-vă la elefantul ăsta. Mi-a zis că a fost rescue de acum vreo 10 ani de la circ și are picioarele din spate mai scurte pentru că era Nu mai nevoie scurte, să mai se... subțiri. Mai subțiri, da. Are picioarele mai subțiri pentru că se ridica în 2 picioare în fiecare zi la show. Să danseze, da. Să Și danseze, uite săraca. și uite săraca, ce bolnavi are. Deci, dacă vă întrebați de ce n-am făcut activitatea cu tigrii, care e foarte populară în Phuket, unde se duc și cei de la insula iubirii, ăsta e motivul, pentru că am citit review-uri că animalele sunt drogate și de când am fost în Bali, suntem foarte atenți la chestia asta. De când îl avem și pe Teda nostru, suntem mai atenți cu starea animalelor și nu vrem să facem asta. În spate, chestia amuzantă ce ne visă, că știi că de obicei au stuft la coadă, adică au coadă așa interesantă de elefant. Ei bine, la asta eu mâncat un alt elefant cât s-a bătut. Părerea mea e că merită, e foarte drăguț. Da. Și pentru mine e suficient asta de 2 ore. Acum depinde dacă ați mai fost sau nu, dacă doriți mai mult. În 2 ore te și plimbi, și vezi, și faci pozele, și dai să mănânci și bananul, și orez. Altceva ce să mai faci? Cam asta e, să interacționezi un pic cu ei. Așa e. A fost fain, merită. Buchi, telefon, pat. Pe drumul spre cazare am trecut pe lângă un filtru de poliție cu peste 100 de scutere oprite. Acolo ori plăteai amenda în ghilimele pe loc, ori, conform internetului, riscai o lună de închisoare. Așa că... Deci, am comis o ilegalitate, am condus fără permis internațional scuterul în Thailanda. Ne cerem scuze pentru asta, nu o să mai facem, motiv pentru care returnăm mai repede scuterul. Am făcut un singur drum cu el și o să fac tot posibilul ca data viitoare, când o să am nevoie, să îmi fac rost de un permis internațional. Pa, scooter! Mulțumim! Legat de Arco, Astăzi plecăm acasă. da, am stat aici 4 nopți și Suntem mai mult decât mulțumiți. Suntem chiar în extaz. N-aș fi crezut că în Phuket și că în Thailanda există așa un hotel cu așa servicii de înaltă calitate, sincer. Dacă am putea să luăm așa hotelul ăsta pe sus și să-l ducem altundeva, undeva în Europa, s-ar cere bani foarte mulți pe el, pentru că e impecabil din toate punctele de vedere. v-am arătat probabil camera și am plătit pentru camera asta pentru 4 nopți 650 de euro, cred că. Cu mic dejun inclus. Da. Ați văzut micul dejun, au un mic dejun la carte. Nu e foarte divers, dar e foarte gustos și are tot ce îi trebuie din punctul meu de vedere. Adică Da, și din punctul meu de vedere. Adică ai 10 variante pe care poți să le alegi. Da, efectiv poți să ții în fiecare dimineață altceva. Mai au și un pic de bufet, adică au doar fructe și niște pastries la bufet și băuturi, sucuri de fructe și lapte și așa. Dar și la cafelea ai între 7-8 variante. Micul dejun foarte gustos, un plating fine. Și de apreciat e că cu micul ăsta dejun nu se face risipă, adică gătesc efectiv numai cât se comandă, ceea ce nu se întâmplă la restul hotelurilor, resorturilor în general, pentru că se face mult prădășac. Bun. Plusuri, v-am zis, hotelul e top din toate punctele de vedere. Singurul minus pe care îl am îi săpunul. Deci Gelul de duș. gelul de duș și săpunul pe care l-au în băi este din jasmine rice, Da, din orez. deci din ceva orez, e ceva organic, ei vor să fie fancy, Prietenoși eleganți, așa, cu prietenoși cu planeta. planeta, dar are miros de șoareci. Deci credeți-mă, la bunicii mei așa mirosea când mergeam undeva și erau șoareci, înțelegi? Deci asta e un minus din punctul meu de vedere. Și Dar- iarăși minus e locația, dar asta nu ține de ei. Pentru că mi se pare că oriunde ai fi pus un hotel din ăsta așa de fain, în momentul în care ieși,
și vezi ce în jur, sărăcie și șatră, am numit-o eu, mizerie, mirosuri nașpa, automat e foarte contrastant. Da. Dar, na, Cam astea sunt minusurile mărunte, adică poți să treci peste ele, te speli cu șampon care miroase ok. serviciile stop în rest. Și ca să fie pachetul complet, la plecare, uitați ce am primit. Am primit niște etichete de luggage personalizate din partea celor de la Arco. Ce drăguț! Pe semnul lor. Da. Foarte drăguț. Adică o chestie atât de minoră și probabil ieftine, dar ce drăguț! Concluzia după 8 nopți în Thailanda este că cu siguranță mai venim. Probabil data viitoare nu o să fie în zona Phuket, o să fie în zona Bangkok și zona Chiang Rai, adică, mă rog, zona mai nordică, și o să stăm mai mult. V-am zis de data asta cum a fost situația, așa am avut oferta asta last minute. Da, de 10 zile. De obicei pachetele așa sunt. Da. Nu uitați, dacă vreți vacanțe pe stilul nostru, scrieți la Brighi. Sau și pe stilul vostru. Facem tot ce... Fac tot posibilul să vă înțeleg ce vă doriți și să găsesc ceva potrivit pentru fiecare. Nu trebuie neapărat să fie pe stilul nostru. Super mulțumim că v-ați uitat la vlogul nostru, sper să vă fie de ajutor, sper să vă placă unde am fost și poate chiar să veniți și voi în locurile astea. Dacă rezonați cu noi, abonați-vă la canalul nostru, pentru că undeva cam 70% din cei care vă uitați la clipurile astea nu sunteți abonați la canalul Pe nostru. noi ne ajută foarte mult, pe voi nu vă costă nimic și pe noi ne ajută. Vă pupăm! Pa!